Ce se întâmplă acum în lume nu este deloc întâmplător. Este o zi de karmă colectivă 19/1, iar liderii lumii încep să acționeze ca și cum nu mai există cale de întoarcere. Ungaria și-a schimbat destinul, Orientul Mijlociu fierbe, iar Donald Trump ia decizii care pot bloca o arteră vitală a planetei. În ultimele zile, președintele Donald Trump a anunțat o decizie extremă, blocarea strâmtorii Ormuz. Nu vorbim doar de o declarație. Marina SUA este în acest moment pregătită să intercepteze navele care tranzitează zona. Problema este alta, deciziile lui vin în valuri contradictorii. Amenință că distruge Iranul într-o noapte, apoi vorbește despre negocieri, se răzgândește și anunță blocada, apoi spune că strâmtoarea va fi redeschisă curând. Aceasta nu este o strategie liniară, este o energie de 19/1 în manifestare brută. Impuls, ego, decizie unilaterală. 19/1 este o vibrație a liderului karmic, dar în umbră, în partea negativă, devine decizie impulsivă, nevoie de control absolut, reacții rapide fără integrare emoțională. Exact asta vedem, o alternanță între atac și negociere, între forță și retragere. Nu este haos, este o luptă interioară pe care un singur om o proiectează la nivel global. În astfel de situații, nu doar președintele contează, ci și sistemul din spate, iar explicația este clară. Congresul SUA nu reacționează instant public la fiecare declarație, dar susține militar acțiunile externe prin bugete, validează sau limitează intervențiile, creează presiune politică internă. În interpretarea energiei zilei, ce vedem acum este o aliniere tensionată. SUA susține poziția de forță, dar există și presiune internațională pentru negociere. America nu este doar un om, dar uneori un om poate accelera tot sistemul. Bună, dragii și dragile mele! Astăzi ne revedem la numerologia zilei 14 aprilie 2026. Ca să detensionăm puțin ce auzim la știri, ce citim în presa online, o să încep prin a vă spune un banc. O cameristă la un hotel se pregătea să facă curățenie în camere și la un moment dat, când dădea să intre într-o cameră pentru a face curat, aude: "Hai acum tu deasupra." Se oprește jenată, ce stai că poate au oamenii treabă, mai aștept câteva minute. Se mai plimbă pe culoar, se întoarce din nou la ușa camerei și aude: "Hai acum tu deasupra." Zice: "Ei, mai au oamenii treabă." Se retrage, se mai plimbă pe culoar și mai găsește ceva de făcut. Când crede ea că, hai, ok, acum poate e momentul să revină și să facă ce are de făcut, aude: "Hai acum amândoi deasupra." Foarte mirată, șocată, își învinge teama și se uită pe gaura cheii și vede doi inși încercând să stea deasupra unei valize să o închidă. Cam așa și cu strâmtoarea Ormuz. Acum că ne-am destresat puțin, să începem analiza zilei. Dragii mei, astăzi, cum vedem cu toții, universul nu ne șoptește prea blând la ureche, ci ne pune în față ce numim noi o oglindă karmică uriașă și ne întreabă direct și fără menajamente: ce faci cu puterea pe care o ai acum? Exact când ai toate motivele să reacționezi din orgoliu și să distrugi tot ce ai construit. Numărul 19 este un număr karmic puternic, înseamnă încheierea unui ciclu lung de lecții, plătirea datoriilor vechi, finaluri care dor profund, dar care eliberează definitiv sufletul pentru ceva nou. Să sperăm că ceva mai bun. Numărul 1 aduce energia pură a leadership-ului, a deciziei radicale, a
senzației că eu aleg și a unui restart de destin adevărat. Împreună 19 și 1 creează o zi de forță brută, fără loc pentru jumătăți de măsură sau amânări. Plătești sau închizi karma veche. Ești forțat să alegi. Adevărul iese la suprafață și devine imposibil de ignorat. Aceasta nu este o zi obișnuită de nou început frumos. Este un restart dur, uneori dureros, dar absolut necesar, care îți rescrie traiectoria, poate pe luni și ani de acum înainte. Este ziua în care tot ce ai evitat iese la suprafață, iese în evidență și îți cere să acționezi conștient. În contextul global reinterpretat profund pe vibrația 19.1, cum am văzut cu toții, Ungaria și-a dat un reset karmic de putere exact cum a prezis energia de ieri 18, 9, da, închidere, și astăzi 19, 1, nou început, o nouă viață. Vom vedea dacă a fost o alegere corectă sau nu, este problema lor. În duminică 12 aprilie 2026, alegerile parlamentare au cutremurat la propriu, din punct de vedere istoric, Ungaria. Peter Magyar și partidul său, TISA, au obținut o victorie zdrobitoare cu aproximativ 53% din voturi și o majoritate de 2/3 în Parlament, 138 de mandate din 199. Asta da victorie. Victor Orban, după 16 ani lungi de dominație absolută, a recunoscut fără amânare înfrângerea, a calificat rezultatul drept dureros și l-a felicitat pe contracandidatul său. Participarea a fost record, peste 79% din electoratul maghiar, ceea ce arată că poporul ungar a simțit profund nevoia de schimbare. Pe vibrația 19.1 totul se aliniază perfect. Un lider pleacă după un ciclu karmic lung, 16 ani de putere intensă, un final karmic major. Un altul vine cu energie pură de restart și leadership autentic. 1. Peter Magyar, un fost insider al sistemului, acum devenit simbolul unei noi ere pro-europene. Nu este încă o stabilitate deplină, urmează repoziționări de putere, negocieri tensionate, posibile rezistențe din partea vechii gărzi și o luptă reală pentru controlul instituțiilor statului. 19.1 ne explică perfect această dinamică, un final karmic masiv și nașterea unui nou lider. Recordul de participare arată oglinda colectivă a runei Manaz, da, care a ieșit astăzi. Egoul național a fost privit direct în ochi. În Orientul Mijlociu, tensiune pură de orgoliu și dorință de dominare pe această vibrație de 19.1. După escaladarea majoră din martie-aprilie, un moment fragil între SUA și Iran a fost anunțat pe 8 aprilie. Totuși, tensiunile rămân extrem de ridicate. Acest armistițiu este, cum am spus, fragil. Israel continuă operațiunile și loviturile în Liban împotriva Hezbollah, inclusiv în zone rezidențiale din Beirut, cu 10 de victime raportate. Iranul amenință cu răspunsuri puternice dacă atacurile nu încetează și menține controlul strict asupra strâmtorii Hormuz. Negocierile pentru dezarmare și securitate sunt în derulare, dar fragile. Ieri, cum am văzut, s-au ridicat de la masa negocierilor fără a se semna nimic. Pe 19.1 vedem clar mecanismul, conflicte generate de egoul masculin, dorința intensă de dominare și decizii unilaterale. Liderii forțează situații, acțiunile impulsive sunt la ordinea zilei. Nu mai este haosul haotic al unui număr 5, este confruntare directă, orgoliu pur, cine domină pe cine. Riscul de escaladare prin dorința de control absolut rămâne ridicat. 19.1 ne arată că aceste confruntări colective sunt niște teste karmice majore. Cum folosim puterea exact?
când simțim că o pierdem. Astăzi este și a treia zi de Paște ortodox, tot pe vibrația 19.1, ce ne poate aduce. Astăzi, 14 aprilie, cum spuneam, intrăm în a treia zi din săptămâna luminată. Nu mai este doar bucuria învierii, lumina lumânărilor, cozonacul și ouăle roșii. Este un test real al luminii în acțiune. Ce alegi să faci cu puterea ta interioară acum, când ai toate motivele să reacționezi din ego și să lovești în loc să iubești? Este momentul în care învierea se transformă în responsabilitatea personală și colectivă profundă. Am extras astăzi runele Manaz și Ansus, care, interpretate pe vibrația zilei 19.1, ne arată Manaz oglindirea egoului. Această rună, în acest moment, devine brutal de clară. Vezi exact unde ești blocat în orgoliul propriu. Relațiile, deciziile, interacțiunile de zi cu zi devin oglinzi karmice dure. Tot ce ai ascuns sau negat iese la suprafață fără milă. Azi nu mai poți fugi de tine însuți. Ansus este iarăși să întărească această claritate. E adevărul spus fără menajamente, fără mască. Pe 19.1 vin revelații directe, uneori tăioase și dure. Adevăruri care nu mai pot fi evitate niciun moment. Comunicarea devine o sabie cu două tăișuri. Poate vindeca profund sau poate tăia definitiv legături vechi. Ascultă cu atenție tot ce se spune și se dezvăluie azi. Cardurile oracol. Luminous Gems din Deep Dive Oracle ne arată că puterea ta reală, autentică, acum iese la suprafață ca să strălucească. Nu mai poți ascunde diamantul interior. El strălucește fie că vrei, fie că nu. Al doilea card, Eclipse din Cosmos Oracle Cards. Ego-ul poate umbri temporar adevărul, dar eclipsa se termină inevitabil. Lumina revine, iar odată cu ea vine și claritatea absolută. Un al treilea card, Jewel Waiting a Teardrop, din Gaia Oracle, ne arată că o lecție karmică profundă se activează astăzi prin durere sau lacrimi. Diamantul se formează sub o presiune mare. Durerea sau emoția intensă de azi naște bijuteria de mâine. Din Mystical Wisdom Oracle a ieșit să ne susțină cardul Dragon. Forță imensă, energie primordială, dar și test suprem de control. Dragonul poate distruge totul sau poate proteja și transforma. Totul depinde cum alegi să-l călărești conștient. Mesajul unitar și puternic al cardurilor: ai puterea reală, dar felul în care o folosești îți definește destinul. Nu domina, alege conștient și din inimă. Trecem la partea mai personală, lăsăm evenimentele globale și interpretările lor și trecem la relațiile de cuplu. Pe vibrația 19.1 și în cupluri apar lupte de putere, orgolii activate la maxim și nevoie acută de control. Sunt pe 19.1, cuplurile intră într-un test karmic major. Nu mai sunt discuții superficiale sau certuri mici. Efectiv, sunt confruntări profunde care scot la iveală tot ce a fost reprimat luni sau ani de zile. Riscurile reale și foarte intense, mentalitatea că eu am dreptate devine periculoasă și toxică. Reacțiile impulsive, prin cuvinte care rănesc profund, rupturi bruște de tip gata, am terminat, manipulare subtilă sau directă prin ego și dorința de a domina pe celălalt. Lecția reală și matură a acestei zile: leadership în iubire nu înseamnă să controlezi sau să câștigi fiecare discuție.
Înseamnă asumarea totală a propriei puteri și responsabilități. Iubirea adevărată te întreabă clar: vrei să ai dreptate și să câștigi? Sau pur și simplu vrei să iubești cu adevărat? Fraza cheie puternică pentru toți cei care sunt în cupluri astăzi: vrei să câștigi discuția sau vrei să iubești cu inima deschisă? Impactul concret pe diferite tipuri de cupluri, relațiile karmice astăzi, confruntări directe și intense, posibile puncte finale. Universul forțează închiderea ciclului vechi. Poate că doare mult, dar eliberează pe amândoi pentru un destin superior. Relațiile mature își pot da un reset sănătos și constructiv. Deciziile clare, mutare împreună, planuri pe termen lung, consolidarea legăturii sau separare conștientă, fără dramă și resentimente inutile. Relațiile toxice au parte de o explozie inevitabilă. Adevărul iese cu forță prin ansus și manaz. Masca astăzi o să cadă definitiv. Nu se mai poate ascunde nimic, iar continuarea devine imposibil. Continuăm cu previziuni pe fiecare număr de destin. Zi de putere maximă personală are destin 1. Azi, dragă destin 1, ești în centrul atenției. Ai mare grijă la ego, poți construi imperii sau le poți distruge într-o singură clipă. Numărul de destin 2 are parte de un conflict interior puternic. Dragă destin 2, învață să te afirmi cu blândețe, fără să te pierzi pe tine însuți. Pentru destin 3, comunicarea astăzi este directă, uneori chiar pe alocuri prea dură. Evită dramatizarea excesivă, adevărul gol, brut, este suficient. Numărul 4 trece astăzi un test major de flexibilitate. Nu încerca să controlezi absolut totul. Lasă fluxul să curgă. Numărul 5 ia decizii impulsive și automat vin schimbări rapide. E bine astăzi să-ți canalizezi energia în acțiune constructivă și inteligentă. Hai că poți! Numărul 6, tensiuni puternice astăzi în cuplu sau familie. Ai de făcut o alegere importantă: armonie profundă sau separare conștientă. Pentru numărul 7, astăzi o zi de revelații karmice profunde. Retragerea și meditația sunt extrem de benefice. Încearcă să nu reacționezi imediat. Numărul 8, lupte de putere majore, risc de conflicte financiare, de autoritate sau de control intens. Pentru numărul 9, finaluri karmice intense astăzi, eliberare profundă. Ce pleacă azi, pleacă pentru binele tău superior pe termen lung. Numerele maestre, 11, adevăruri spirituale puternice. Intuiția ta este infailibilă și vezi clar dincolo de aparențe. Numărul 22, decizii de destin major. Construiești sau distrugi. Alegerea ta devine realitate tangibilă rapid. Numărul 33, lecție profundă de iubire necondiționată. Vindecare autentică prin asumarea totală a emoțiilor și responsabilității. Trecem la culorile zilei. Roșu intens pentru acțiune și transformarea puterii, alb pur pentru claritate karmică și purificare, auriu regal pentru autoritate divină și protecție solară. Cristale recomandate, granat pentru curaj, acțiune hotărâtă și ancorare puternică în puterea personală. Cuarț clar pentru claritate mentală, viziune limpede și amplificare a intențiilor pozitive. Obsidianul ne este în continuare alături pentru protecție karmică puternică, împotriva energiilor joase și a manipulării. Talismanele zilei, simboluri solare pentru claritate și putere divină.
Un dragon, de ce nu, pentru controlul puterii interioare și al ego-ului, rune gravate, în special ansuz, pentru adevăr și comunicare clară. Frecvențe recomandate de ascultat astăzi, 396 pentru eliberare karmică profundă, 528 Hz pentru un reset emoțional și vindecare la nivel de ADN, 852 Hz pentru claritate spirituală și trezire intuitivă. Pune-le în fundal dacă meditezi sau iei decizii importante. Sfatul esențial al zilei, miezul pur al vibrației 19. 1. Puterea adevărată nu înseamnă să domini pe alții sau să câștigi fiecare luptă. Puterea autentică înseamnă să alegi corect și conștient exact când ai toate motivele să reacționezi greșit din ego. Alege din inimă. Alege pentru destinul tău superior. Alege acum. Sper să avem o zi frumoasă, toată lumea să ia deciziile corecte. La mine în brațe este pisicuțul, nu știu dacă se vede pe cameră. Da? Ne-a susținut toată filmarea și așteaptă de la noi să fim echilibrați și să ne dăm șansa să avem o lume mai frumoasă, mai bună, pe termen lung. La revedere!